dă foarte multe gemuri. Și chiar îmi place chestia asta, adică multe gemuri deschizi câte megabox-uri vrei tu, nu mai stai tu să bagi bani, să cumperi Brawl Pass-ul, să faci, să treci, multe complicații, la. Totuși, e foarte interesant, foarte distractiv, pentru mine e foarte distractiv. Adică, excuse me? O să fac și un videoclip de Real Car Parking, de Real Driving School 2020, pentru că e nou și vreau să fac, pentru că cine n-ar face? Așa, hai să-l omorâm și pe Poco acum, repede. Hai să ne camuflăm. Ce să ne camuflăm, mă, că noi stăm doar în buș. Ce faci, cameleonule? Ia fac și eu un balon? Mi s-a lipit guma de față. Nu trebuie să mor. Și Bibi nu trebuie să moară. Ce și-a luat-o Poco? Of, ce mă bucur că câștigăm. Ia, hai că ne băgăm în bușul ăsta și aici stăm. Bă, da! Mi-și ar fi... Gata. Păi îmi salpi guma de toată fața aia. Cum am nervat la meciul ăla. Bă, și mi s-a dus levelul. Scrieți în comentarii la Nuls dacă vă... Gen, acum am ridicat level 266. Da? Și când am câștigat meciul trecut, mi-a dat mai puțin. What? Scrieți în comentarii pentru că chiar nu înțeleg. Sisu, eritai. Mam, una ne mai trebuie, una. Pac. Bă, la fix. Ai. Fugiți, bă. Eu spun să fugiți. Ei, ce? N-ai ce să faci. Da, îl omoară pe el. Și am câștigat bine. Am zinecat. Wow! Bun. Hai că ieșim și noi de pe Nuls. Acum să-i spunem că i-am făcut o... Amalia?
Știi că am jucat pe contul tău? Dar bucură-te, doar bucură-te că ți-am făcut quest-uri. Asta e un cont de vânzare. Cine îl vrea să scrie în comentarii? E gratis. Bun, cam atât a fost cu videoclipul de azi. Sper că v-a plăcut. Episodul viitor o să facem cu real. Hai să vă zic despre ce este vorba de jocul ăsta, Driving School 2020. Așa, după aceea o să facem cu Minecraft, cu sora mea și după aceea la Driving School, la Driving Taxi Sim 2020 și după aceea Word, după aceea ăsta, Nulls Brawl și după aceea vom face cu ăsta și după aceea cu ăsta. Ok, cam așa a fost clipul de astăzi. Nu uitați să vă abonați și să dați like. Am făcut 40 de secunde. Wow, sper că v-a plăcut. Dați și ne vedem. Pa, pa!